Bună seara și bine v-am regăsit la această etalare. Bineînțeles că mulți dintre voi o să fie ziua când veți vedea această etalare și pentru aceea o să spunem și bună ziua. Dar indiferent de timpul zilei, timpul când priviți această etalare, nu uitați că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Aici voi începe prin a spune că vorbim în foarte multe cazuri despre zodii de aer, zodii de pământ și avem și câteva zodii de apă, dar bineînțeles că în funcție de ceea ce reiese din etalare. Voi care mă urmăriți deja de ceva timp, știți că eu nu pun foarte mare accent pe zodii. De ce? Pentru că pot fi două persoane din aceeași zodie, dar cu caractere sau temperament diferit. Și atunci este mai bine să ne luăm și să ne ghidăm după ceea ce reiasă din etalare. Ce vreau să spun aici este faptul că în trecutul vostru s-au întâmplat foarte multe lucruri repetitive. Situații repetitive, persoane, chiar dacă ați schimbat în relație persoanele, lucrurile parcă s-au întâmplat la fel. Relațiile voastre cu persoanele respective parcă au decurs la fel, indiferent că vorbim despre job sau vorbim despre relația de iubire sau poate chiar relații de prietenie. Da, ați avut prieteni, v-au trădat, v-ați făcut alți prieteni, dar v-au trădat la fel și așa mai departe. Ideea este că de această dată, toate lucrurile acestea care s-au întâmplat nu au fost întâmplătoare, au fost în primul rând ca să învățați anumite lucruri din tot ceea ce s-a întâmplat, dar acum ce urmează în cazul vostru este la nivel karmic. De ce spun că este la nivel karmic? Pentru că în funcție de trecutul pe care l-ați avut, de ceea ce s-a întâmplat, de faptul dacă ați făcut bine sau rău altor persoane, acum se întoarce. Văd că foarte mulți și multe dintre voi ați dat dovadă de generozitate și chiar ați iubit foarte mult persoanele de lângă voi, ați empatizat cu foarte multe persoane, iar acum toate aceste lucruri se întorc la voi. Va fi cumva un noroc nesperat. De ce? Pentru că cumva viața voastră a intrat într-o oarecare monotonie și parcă vă gândiți, nu cred că o să mai găsesc eu o persoană potrivită sau nu cred că o să mai găsesc, nu știu, jobul potrivit și așa mai departe. Însă ce să vezi, veți avea parte de un noroc nesperat. O situație se întoarce în favoarea voastră. Este o situație karmică, ceea ce se întoarce nu este, sau poate că este o persoană, da? Dar indiferent că vorbim despre o situație sau o persoană, este o legătură karmică. Indiferent de cum veți primi toate aceste lucruri, e clar că veți da dovadă de o voință că vreți să schimbați anumite lucruri, dar veți avea și foarte multă determinare în a schimba lucrurile, în a avansa. N-ar fi nimic exclus dacă o parte dintre voi veți face chiar un drum fizic sau poate că un drum spiritual. Aveți doar puțină grijă că din cauza acestui entuziasm de care veți da dovadă, s-ar putea să uitați de fapt cine sunteți voi și să încercați să câștigați anumite lucruri, indiferent cât îi răniți pe cei din jurul vostru.
Așa cum am spus, se poate întoarce o persoană din trecutul vostru. Această persoană poate, la un moment dat, v-a făcut foarte mult rău, iar acum cumva sunteți în stare să călcați peste cadavre, cum se spune, doar ca să vă răzbunați pe persoana respectivă. Încercați să nu faceți acest lucru, pentru că dacă această persoană se reîntoarce în viața voastră, nu e o reîntoarcere întâmplătoare. E o reîntoarcere prin a fi puse la încercare dacă ați înțeles ceva din relația cu persoana respectivă sau nu. Acum, bineînțeles că depinde de fiecare dintre voi cum veți ști să gestionați această situație, pentru că, bineînțeles, nu toată lumea va gestiona aceste lucruri într-un sens pozitiv. Trebuie să fiți dispuși să vă deschideți chiar și față de această persoană, să primiți, cum se spune, nu că să primiți neapărat această persoană cu brațele deschise în viața voastră înapoi, dar să nu încercați să vă răzbunați, pentru că tot ceea ce veți face cumva împotriva acestei persoane, vi se vor întoarce cumva vouă. V-am spus, este o situație la nivel karmic, nu vorbim despre o situație pur întâmplătoare. Deci mare grijă la acțiunile pe care le veți avea față de această persoană care se reîntoarce sau chiar vorbim aici despre o anumită situație. Poate să fie vorba inclusiv și despre un loc de muncă pe care l-ați pierdut în trecut și acum să vină acel șef de la acel loc de muncă și să spună hai întoarce-te înapoi. E clar că vă spune acest lucru pentru că și-a dat seama că a greșit față de voi, dar bineînțeles că dacă voi vă gândiți să vă întoarceți acolo doar ca să vă răzbunați, mai bine nu o faceți, pentru că mai apoi tot rămâneți fără locul de muncă respectiv. De asta vă spun un pic de atenție. Voi sunteți persoane care știți ce vreți, știți cum să vă faceți remarcați, știți cum să vă faceți cunoscuți, aveți idei destul de inovatoare, doar că acum treceți printr-o perioadă în care vă simțiți destul de blocate și parcă nu mai vedeți posibilitatea să dați curs anumitor lucruri încât să vă vedeți propriul interes. S-ar putea ca voi, fiind persoane empatice, să empatizați mult prea mult cu alte persoane și să vă fi uitat de interesul vostru propriu în această perioadă. N-ar fi nimic exclus aici ca voi să trebuiască să purtați o discuție destul de deschisă cu o anumită persoană, dar parcă ceva vă reține. Este bine să discutați dacă aveți ceva de spus, mai ales dacă aveți ceva de spus persoanei care se întoarce, exact dacă e vorba despre această persoană. Chiar dacă această persoană se întoarce, îi spuneți deschis, da, dacă mai vreți această persoană în viața voastră sau nu mai vreți această persoană în viața voastră, dar ideea este să încercați să nu vă răzbunați, pentru că, așa cum v-am spus, răzbunarea nu vă face bine absolut deloc. Văd că voi sunteți persoane independente, persoane care știți să vă descurcați în absolut orice situație, persoane care de multe ori aveți mai multe sarcini de îndeplinit, însă cred că urmează sau deja ați valorificat sau puneți mai multă importanță pe sănătatea voastră și pe intuiție. Posibil chiar unele dintre voi în perioada imediat următoare să trebuiască să
luați și un tratament, dar nu e ceva foarte grav. Văd că e ceva care cumva parcă se vindecă de la sine. Pe lângă asta văd că în perioada următoare veți întâlni o persoană, posibil să fie o persoană din zodie de apă sau cu ascendent într-o zodie de apă, o persoană care vine înspre voi cu iubire, o persoană care vine înspre voi cu foarte multă înțelegere. Posibil ca această persoană pe care o veți întâlni să fie, da, așa cum am spus, voi veți încerca să puneți mai mult accent pe nutriție, pe diete, pe ceva de genul, să cereți sfatul cuiva și această persoană care vine să vă spună, păi uite, pe lângă ceea ce mănânci, trebuie să mai iei și lichidele respective. Aveți doar grijă să fie din surse sigure, să nu luați orice la întâmplare, pentru că mai apoi vă veți face rău singuri. Într-adevăr, urmează o perioadă în care vor urma foarte multe noutăți în viața voastră, va fi pe repede înainte, nu e că va fi, aceste noutăți vin peste 5 ani, 10 ani și așa mai departe, nu, din contră. Aici cred că noutățile în cazul vostru încep să vină cam de peste 7 zile. Peste 7 zile deja veți începe să primiți tot felul de vești, să vedeți tot felul de lucruri pe rețelele de socializare. Ideea este că tot ceea ce se întâmplă este în legătură în special cu banii, cu partea financiară. Nu neapărat că vă este foarte afectată partea financiară, dar cumva cred că voi mai mult vă veți axa pe partea financiară decât pe partea de iubire. Cumva veți considera că în perioada următoare este mai importantă partea financiară decât să încercați să aveți un echilibru între partea financiară și în ceea ce ține de partea de iubire. Pentru cele care vă doriți într-adevăr ca această persoană să se reîntoarcă în viața voastră, este bine întâi, așa cum am spus, să testați apele, să vedeți într-adevăr dacă persoana s-a schimbat sau nu s-a schimbat, dacă puteți să mai construiți sau nu împreună cu această persoană. Pentru o parte dintre voi este posibil ca această persoană care se reîntoarce să fie poate partenerul vostru actual care se întoarce de undeva de departe sau poate ați avut o perioadă de separare, ceva de acest gen, da? Și această persoană se reîntoarce la voi. Dar din nou vă spun, aveți un pic de grijă că s-ar putea ca unul dintre voi să pună mai mult accent pe partea financiară decât pe partea de relație, pe partea de iubire. Din acest motiv vă spun să încercați să aveți un echilibru în ceea ce ține partea financiară. De ce? Pentru că partea financiară și partea de iubire. De ce? Pentru că partea financiară vine și pleacă, pe când iubirea, dacă există, rămâne. Dacă nu există, nu există și gata. Da? Deci un pic de atenție, pentru că voi acum sunteți cumva puși la încercare. Dacă acum nu reușiți să găsiți un punct comun, dacă acum nu reușiți să aveți o anumită legătură între voi doi, să existe o relație bună, lucrurile se vor termina. Și de această dată, dacă lucrurile dintre voi doi se vor termina, va fi pentru o perioadă de cel puțin 2 ani de zile. Nu mai este că vă despărțiți acum și vă împăcați peste o lună sau lucruri de această natură, ci acum cine reușește să treacă peste această perioadă rămâne cu persoana respectivă, cine nu se mai poate aștepta ca abia peste 2 ani de zile să se reîntoarcă la această persoană sau poate cine știe să întâlnească o persoană nouă. De ce? Pentru că văd că acolo unde relațiile nu mai pot fi reparate, acolo unde relațiile nu mai pot merge înainte, urmează această parte sau această perioadă
de singurătate, perioada în care voi, în primul rând, trebuie să vă câștigați și regăsiți încrederea în voi și mai apoi să puteți să duceți, puteți avea o altă relație care să funcționeze bine. De ce? Pentru că văd că aici predomină destul de mult și ceea ce ține de gelozie și ceea ce ține de finanțe și așa mai departe, și atunci lucrurile e clar că nu vor funcționa. De asta vă zic un pic de atenție la ce se întâmplă în perioada imediat următoare, pentru că nu este o situație întâmplătoare, ci este o situație prin care trebuie să treceți. Cumva universul vine și zice: hai că vreau să văd ce ai învățat din toată această perioadă, din toată această situație, din toate ce ai putut învăța din această relație. Și în funcție de asta, în funcție de cum acționați voi, așa lucrurile vor merge pe mai departe. De asta vă spun atenție, adică nu încercați să vă răzbunați pentru că vă veți face rău singuri sau singure. Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi de această dată. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!